O dedicație muzicală. Nu înainte să vă spun că acest cântec are o istorie foarte ciudată, frumoasă chiar aș spune, nu ciudată. El a fost scris pentru un eveniment special din viața celei care o să-l cânte astăzi. A fost interpretat cu ocazia acestui eveniment, iar astăzi acest cântec vede pentru prima dată platoul unei televiziuni, aici, la Veranda. Alex, Adriana Gușetoiu Voloșenco la noi, cu această premieră care se numește Orice ar fi. Te-am visat, nu știam că ești tu. Ai venit și-n inima mea. S-a născut, a crescut zi de zi și acum s-a împlinit dragostea. S-a împlinit dragostea. Nu știu cui cât de mult pe pământ să-mi cer, dar mereu mulțumesc că noi doi respirăm acest aer înalt. Te iubesc, mă iubești, mulțumesc. Te iubesc și trăiesc tot mai mult să iubesc. Așteptam clipa unei priviri. Iar când s-a întâmplat, împreună am aflat că așa-mi primit. Îngerile gândesc și într-o zi le șoptesc celor care doresc să-și spune mereu. Ușor și la greu, orice ar fi, te iubesc, mulțumesc. Te iubesc și trăiesc, tot mai mult să iubesc, s-a urând acest dans, capul splendid suspans. Vreau să știi tot ce simt, când iubirea o. Și trăiesc. Vreau să știi tot ce simt când iubirea o. Mai frumos decât o femeie îndrăgostită, însărcinată și talentată. Și o piesă foarte frumoasă. Da, la noi e prea frig sau pe mine mă ia doar frigurile? Scumpa mea, noi deja am pregătit tortul nostru, da? Și tu mi-ai spus că mai este doar un mic detaliu. Trebuie pudra să o trecem prin sită, da? Hai, mie îmi place, ca în reclamele alea americane. Ia uite. Oh, foarte frumos, foarte frumos. Minge!
Nu, gata. Noi suntem gata, perfect pentru această seară minunată de marți. Cina noastră astăzi o să fie dulce. Nici un pic de care, nimic. Precum e dulce atmosfera din platoul nostru. La, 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 la. Măi, n-am mai avut două torturi de mult. La, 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 dar ce-s de frumoase. Vreau să spun că invitata noastră de la bucătărie astăzi, știi ce face? Parcă desenează pe torturi. Parcă ar croșeta. Așa sunt ele toate. Talentate, da? Femeile astea care sunt, au fost însărcinate, care au copii, gata, mamele, au altă... Dar ce e de delicioasă crema asta de mascarpone? Gata, te-ai lins destul, hai! Bun, la fel de dulce a fost și acest cântec și vreau să-i spun Adrianei, bine ai revenit la noi! Mulțumesc frumos, Andrei! Bine v-am găsit aici, în platou ăsta frumos! Ești încântătoare! Și nu din motiv că ești gravidă, și nu din motiv că ești talentat, ești pur și simplu încântătoare! Mulțumesc, Andrei! Cu plăcere! Adriana, e vorba despre o premieră. Exact. Și o primă apariție la o televiziune a acestui cântec. Foarte frumos, foarte senin. Eu aș spune că e un cântec pentru un concurs muzical. Pentru că el pune în valoare facultățile vocale ale interpretului, amplituda vocii și melodicitatea. Cui datorez acest cântec? Asta vreau să zic acum, că îi datorez această piesă frumoasă, maestrul Oleg Baraliuc. Oh, bravo, Oleg! Prietenul bravo. Nostru, da, mulțumesc frumos din suflet. Și text Radmila Popovici, are și un text. Un tandem de milioane, da, Radmila exact. Popovici și Oleg Baraliuc. Și la, știi, lucrurile se întâmplă exact atunci când trebuie să se întâmple. Eu de mult timp am așteptat această piesă, da? De fapt, nu știam ce va fi, dar am așteptat-o. Și uite că... Anume această piesă sau o piesă de genul acesteia? Am zis această piesă pentru că atât de mult mi-a plăcut că am zis că asta este piesa mea. Așa. Da, și bine, nu am zis anume de care. Am zis că vreau o piesă frumoasă, cum mă simți tu, cum mă vezi tu pe mine, cum mă vezi tu în ea, în această piesă. Așa cum ne cunoaștem de mult cu Oleg. Cu Oleg, da. Și uite că s-a așteptat poate un pic prea mult așteptată. În schimb... Oleg este un autor foarte migălos. Da. El lucrează la fiecare notă, o întoarce pe față, o întoarce pe dos, o ascultă la microfon, o ascultă la căști, o ascultă în toate variațiunile, cu bemol și cu becar. Așa e, Oleg? Salutări, Oleg! Da. Este. Deci el a scris-o pentru tine. El a scris-o pentru mine, da, într-un moment frumos din viața mea. Cu ce ocazie? Spune, eu știu, hai spune tu. A fost melodia aleasă pentru primul dans. Dar a fost o surpriză. Primul dans la nunta ta, la așa nunta și mea, spune exact, care a avut loc în luna mai. Care a avut loc în luna mai, da, într-un noi loc nu ți-am dorit casă frumos. De piatră de atunci. Mulțumesc. Dar unde e senior Gușetoiu? Senior Gușetoiu locuiește în România. De fapt, noi locuim în România. Eu sunt pentru o perioadă scurtă acasă. Mai scurt, te-ai dus și tu, Adriana. De ce zici așa? Nu. Păi să duc mulți pleacă. O să fiu și aici, și acolo, normal, atâta timp cât reușesc să le fac pe toate. Deci, la nunta ta a răsunat acest cântec, da. Pe care l-ai cântat chiar tu. Pe care l-am cântat chiar eu, normal. Înseamnă că l-ai de cântat pe... Da, lasă-mă, sorry, să-ți povestesc cum a fost. Păi spune, noi nu am avut primul dans. Așa. Deci pentru că eu fiind aici, între Buriel, fiind acolo, suntem doi oameni maturi, așa, da, nu am luat la lecții v-ați de dans, că... am vrut ceva pentru noi. Și orice piesă pe care o alegeam noi era ok, dar... poate nu chiar atât de ok pentru noi doi, nu simțeam într-atât de bine. Și atunci, pe ultima sută de metri, soțul meu Doamne, zice... Parcă ești o actriță de la Hollywood acolo. Mulțumesc, Andrei. Ce, m-am schimbat atât de mult? Nu te-ai schimbat. Vezi că miresele toate sunt deosebite. Altfel decât, da, zi de zi, normal. Și el zice, uite, noi nu avem nicio piesă. Da, apropo, sunt imaginele de la primul dans. Da, da, hai să ascultăm un pic. Ok. Hai să privim un pic. Acum s-a venit dragostea.
numește soțul tău? Alexandru. Alexandru, îl văd, chiar dacă e la distanță, îl văd destul de emoționat. El nu se aștepta la această întorsătură de scenariu. Eu nu se aștepta. Nu, deci noi pe ultima 100 de metri am zis că nu vom avea primul dans. Va fi probabil așa o melodie, eu am zis că va fi o melodie, o orchestrație, pur și simplu. Și el zice, noi nu am repetat nimic, hai să nu ieșim. Cu 5 minute înainte, eu știam momentul, deci. Îi zic, uite, Alex, hai să ieșim doar un pic așa, pentru că nu e ok să nu avem deloc primul dans. Și am ieșit și normal am văzut reacția lui când el a văzut că am luat microfonul în mâine. Deci s-a emoționat. El știe, dar eu vorbisem că eu la nuntă n-o să cânt. Am înțeles. Știi? Da. Și aici datorită maestrului Oleg Baraliuc, care mi-a dus orchestrarea pe sticker. Ca să știi, am învățat-o în săptămâna nunții. Deci era și pentru mine așa, plină de emoții, plin de emoții acest moment. Și deja ați văzut din video ce urmează. Prima asta a fost acum două luni. Asta a fost acum două luni, exact. În luna mai, la mijlocul, la partea a doua a lunii mai. Deci atunci deja știai că vei deveni mămică. Da, da. De fapt, știi cum s-a întâmplat? Am primit inelul de logodnă și în două zile am aflat că sunt însărcinată. Da, eram într-o vacanță. Și, Doamne, mă lasă nervii, parcă e o telenovelă. Așa am zis și eu, sincer. Deci 2017 a fost foarte generos cu mine și mai este. Am trăit momente frumoase, momente pe care poate le-am așteptat toată viața, știi? Și au venit unul după altul așa frumos, frumos. Adriana, Alexa, tu, da. Bat și eu în lemn, spune-mi, te rog, el, Alex, este omul pe care ți l-ai dorit alături? Normal, omul el, pe care el corespunde tuturor parametrilor sau cerințelor unei femei, pentru că o femeie, iar tu ești o femeie puternică, Adriana, și te-a făcut puternică nu doar cântecul, dar și activitățile tale de afaceri, ca și business lady. O femeie puternică are și niște principii, are și niște rigori mai deosebite. Știi cum? Nu există bărbat care să fie după careva criterii. Așa. Eu zic omul potrivit pentru mine. Pentru că noi suntem doi oameni maturi, am privit întâlnirea noastră, dragostea noastră, ca, am luat-o ca o dragoste matură, ca o dragoste înțeleaptă, atunci când privim spre aceleași pânze albe, știi? Și ne dorim aceleași lucruri. Și atunci a fost omul care, bărbatul care a știut să mă facă fericită și știe să mă facă fericită. Asta nu este puțin important pentru o femeie, Andrei. Absolut. Eu îmi dau seama că eu nu sunt femeie, dar îmi dau seama că asta este important pentru un bărbat, asta este important. Da, minte pentru o femeie care trăiește dragostea un pic altfel. Da, deja la vârsta asta cu totul altfel decât acum, să zicem, 5-10 ani în urmă, da? Bărbatul tău este tot om de afaceri? Într-un fel. Într-un fel, da. Într-un fel. Obișnuiește să se intereseze de afacerile tale, de ce, cum îți merge ție, sau te lasă independentă pentru că artiștii trebuie lăsați în pace? El știe că eu sunt o femeie independentă, dar necătând la asta, unul din punctele lui forte, da? Este foarte generos și este foarte responsabil. Și chiar dacă ascunde câteodată, eu își văd că de multe ori își face griji pentru mine, știi? Mai ales acum, spre exemplu. Am înțeles că ai avut o nuntă de vis? A fost o nuntă de vis pentru mine. Așa. A fost într-un așa, cum loc... ți-ai dorit-o? Cum m-ai zis, da, știi, când eram copilă, fetiță, îmi doream o nuntă altfel decât la toată lumea. Aici, fiind în acest business de nunți, să zic așa, la fel nu mă vedeam nici într-o sală de la noi. De ce? Pentru că oriunde nu aș intra, mi se părea ca o locație unde lucrez. Și nici cum ca o locație unde mă simt eu... De asta te-ai dus la palat acolo. Nu, de fapt, Sinaia. Casino nu e palat. Sinaia ne-a unit destinele. Ah, orașul. Și, da, orașul Sinaia. Tocmai de asta am ales să fie Sinaia. Plus, la toate, eu... Dacă mai era pe vârful muntelui, la minus 20 de grade, cu nuntași cărora le îngheață vinul în pahare. Așa am primit în elul de logodnă, așa că... Așa? Practic, la da. Înălțime, la altitudine? La înălțime, la altitudine. Uite, vezi cum gândurile noastre, ale bărbaților, câteodată, sunt pe aceeași lungime de undă. Ce așteptați, băiețel, fetiță? Băiețel. Și când va fi acest băiețel?
foarte degrabă, Andrei. Cât de degrabă? Uite, bucătarului nostru i-a născut soția astăzi. Felicitări! Nestor Perez de astăzi e tătic și din motivul ăsta nu este la noi la bucătărie. Super, felicitări! Asta nu înseamnă că la noi nu s-a gătit astăzi, dragilor. Da. Așa că, nu știu dacă tu ai grijă de ce consumi, cum, dar noi astăzi vrei, tu nu vrei, o să te servim cu ceva dulce, da? Astăzi, Victoria Melnic ne-a pregătit un tort deosebit. Hai, dă-mi 5, așa că am făcut echipă bună. Dragă Adriana, vino lângă noi. Hai. Andrei, hai lângă noi să vă spunem ce am pregătit noi astăzi. Atent. Și vă spunem o seară minunată și ne revedem mâine seară tot aici la veranda ca să mai bifăm o seară minunată de vară aici în platou. Cu noi oaspeți, cu noi subiecte și noi emoții pozitive. Rămâneți cu Jurnal TV.